Bună, dragii mei, vă îmbrățișez pe toți cu drag. Suntem în bucătăria noastră dragă de la restaurant Ceau Nichi din Bocșa astăzi. Pasta del core, spunem noi, pasta de suflet gătite cu ingredientul nostru cel mai principal, spun eu, este sufletul și pasiunea noastră. Alături de mine astăzi este colega mea, Ana. Ana, îți mulțumesc că mă ajuți la gătit acum, la rețeta noastră și în fiecare zi de altfel, cu stres, cu de toate. Bună, Ana! Bună! Dar și cu voie bună, nu? Da. Pentru că chiar suntem o echipă de suflet, chiar suntem o echipă închegată, zic eu. Mai mă supăr eu câteodată, dar nu Da, mai trece repede. Îmi trece repede, da? Da. Am înțeles, îți mulțumesc frumos. Asta este atmosfera de la noi, cu de toate, oameni buni, că suntem oameni simpli, suntem oameni care facem lucruri frumoase și pe care venim în fața voastră și vi le prezentăm cu drag. Haideți să vedem ce pregătim astăzi, Ana. Paste, bineînțeles. Am zis noi că osteria este pentru paste și restaurantul este pentru paste. Revin din nou la voi cu faptul că ingredientele pe care le folosim la osterie și la restaurant le găsiți în Eminescu 90, le puteți achiziționa acasă, puteți urmări rețeta noastră, puteți găti împreună cu noi. Vreau să mă ajuți, te rog, și să prezinți tu ce pregătim astăzi. Papardele cu mușchi de vită. Spune-ne, te rog, ce ingrediente ne trebuie pentru rețeta Mușchi noastră. de vită, Bineînțeles. ghimbir, brocoli și scalie de parmezan și papardelele, bineînțeles. Papardele, pastele proaspete, cum v-am și obișnuit de altfel, cu totul gătit la moment și pastele, bineînțeles, proaspete și gătite și ele la moment. Paste pe care le puteți achiziționa, bineînțeles, din Eminescu 90 și mulțumim pe această cale prietenul nostru drag, care de vreo 6 ani, 7 ani este alături de noi, Gianni Cinque Palme. Mulțumim pentru pastele bune pe care ne le faci de fiecare dată și ne ajuți cu materia primă. Dragilor, noi dăm drumul la treabă. Astăzi Ana o să gătească și să știți că de-a lungul timpului colegii mei au învățat, rețetele sunt ale mele, dar oamenii sunt excepționali și vreau să aveți încredere aici și la osterie. Sunt rețetele lui Nichi, dar le gătesc colegii mei cu drag. Când este nevoie, eu sunt în bucătărie, sunt pe sală, ne întâlnim, vă salut de fiecare dată. Câteodată nu vă salut înseamnă că sunt în bucătărie și le dau lor o mână de ajutor, dar vreau să aveți încredere și să veniți, pentru că ei pregătesc rețetele mele la fel de bine ca și mine. Hai să-i dăm, Ana, drumul la treabă. Am spus că punem mușchiul de vită. ulei de măsline, da? Ulei de măsline. Uite, te ajut eu cu mușchiul de vită. Mulțumesc. Îl tragem un pic în tigaie, da? Da. Așa. Adăugăm puțin usturoi, puțină ceapă. E în regulă. Aș mai pune eu un pic de ulei de măsline. Și ghimbirul. Ai pus și ghimbirul? Și ghimbir. Și ghimbirul, te rog. Foarte bine, foarte bine. Dă foc un pic mai mic. Așa, să se gătească încet la foc mic. Noi o să punem și pastele, da? Da, la o să le fier. punem la fier. Iar brocoli, când adăugăm brocoli noi? La sfârșit. La final, ca să rămână Și brocolii trebuie să rămână puțin al dente. al dente, să fie, exact, să se simtă gustul de brocoli. Dacă îl gătești brocoli. prea mult, nu. Putem să lăsăm focul la mic și să punem și pastele la fier. Da. Așa, așa sosul nostru se gătește încet. Perfect.
după gust adăugăm sare și piper. Sare și piper. Da, te rog. Și cred că și pastele noastre sunt gata. Așa. Facem sosul. Sunt un pic soacră, așa stau cu ochii pe tine. Pasta noastră este gata, dragilor. Haide, Ana, să o montăm. Dar am încredere în colegii mei și am încredere că chiar a ieșit o pastă foarte, foarte gustoasă. Nu astăzi, ci întotdeauna. Dragilor, este o rețetă nouă și o avem pregătită în noul meniu. Avem surprize pentru voi. Să ne urmăriți, să fiți alături de noi, să vedeți ce v-am pregătit. Super! Și avem Final, scalie de parmezan. scalie de parmezan. Bineînțeles, nelipsitul parmezan din bucătăria italienească. Parmigiano Reggiano. Dragii noștri, aceasta este rețeta noastră. Ana, vină încoace, că este munca ta. Mulțumesc pentru ajutor și ai un pic de emoții. No, suntem mai puțin obișnuiți cu camera. Noi ăștia suntem simpli, frumoși, cu toată inima către voi, cu toate preparatele bune și, ce să zic, haideți să vedeți ce am pregătit, cât de bună este pasta, cât de bună este noua noastră rețetă. Ana, îți mulțumesc frumos! Cu plăcere!